Știi cum îi clănțăne urechile? A obosit, mama, a obosit, mama. Acum nu e de picior. Da, nu, ca să nerveze. Gata, Ia altul. Ia altul. Asta decât face așa, știi, când ești gălăgie la pic. Poate tremură de nervi. Mă plătește pe picioarele. Roșitează. Ei, la... Ciocoleț? Bravo, fată frumos. Da, așa făcea și cu ăia la cărligele când am dus-o bătută, nene, bătută, nu